Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way. I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good Dacă stă așa treaba, doamnelor, dacă așa stă treaba, atunci, dragă domniță, în caz că zici tu că nu poți să scap, și să stă pe capul meu, atunci am să decid să te sărut. Dragă domniță, hai. Nu te jena de domnul agent secret, că e doar un simplu agent. El nu are cum să facă chestii. Da? El nu are cum să facă chestii de care tu să te jenezi. Nu? Așa că hai să o facem ca să pot să scap mai repede și să pot pleca, n-ai, Doamne, iartă-mă de aici. Să despre ce este vorba? Te rog, vină repede. Veniți repede pentru că sunt în pericol. Asta vrea să mă sărute. Veniți repede și salvați-mă că sunt în pericol. Veniți cu tot clanul, vreau frumos, repede, urgență. Băi! Ce? Am primit un mesaj foarte ciudat. Cassandra! Băi, băieți!
Cineva a dat un mesaj foarte straniu. Cumva suntem urmăriți? De cine să fim noi urmăriți, prietenașule? Nu avem de cine să fim îngrijorați. Aici este și doamna... uit cum vă spune. Cum vă spunem, doamna... doamna... Raluca. Așa, doamna Raluca eram. Așa. În care discutăm despre afaceri. Și mai și mâncam pe deasupra cu tine ne-a servit și domnul statar. Cine ar putea să ajunge pe noi în așa fel încât eu așa de bine mă simt. Tu ce mesaj stupid ar fi să primești? Un mesaj foarte straniu. Bogdanele, încât să îl deranjezi și pe Cassandra și pe Jack. Până la urmă, care e problema? Dar oricum, despre ce este vorba? Ce ți s-a părut atât de tragic în acel mesaj? De-ai sărit așa încât să ne întrerupi atmosfera asta minunată. Stați așa, băieți. Bogdane, cred că știu despre ce este vorba. Băieți, echipare. Că se pare că un agent al nostru este în pericol. Se pare că doamna Raluca a avut dreptate. Noi suntem ascultați și asta este cam nasoală treaba. E cam nasoală treaba. Suntem ascultați. Echiparea și hai să mergem. Acum. Hei, frumosule! Ia-ți labele de pe dânsa. Acum, hai. Ia-ți labele de pe dânsa. Ce ai crezut? Că scape așa de ușor? Foarte bine jucat, domnule agent. Nu face nicio problemă, domnule Jack. Mi-a părut foarte bine să vă ajut. Așa că hai să trecem la treabă în continuare. Șeful. Nu e așa, domnule? Oricum, vă mulțumesc pentru apreciere. Jack, îndepărtează-te de dânsa. Acum, hai. Hai, Jackie, hai. Nu te da marele actor Jackie Chan. Hai. Că nu ești chinez. Popănarule. Hai. Pușcheala. Pușcheala cuș. Ai înțeles, mă? Hai. Haide, băi, cucuricu. Mă dau la o parte. Mă dau la o parte.
Dar apropo, Jack, tu crezi că dacă mă dau acum la o parte, încât tu mă oprești ca să o sărut pe doamna agenta, că mie așa îmi place să spun agenta, pe doamna agent, hai ca să fiu mai corect, să nu ne facem chiar de râs. Tu crezi că dacă nu-mi dai voie mie să o sărut, tu crezi că celălalt agent o să-ți asculte sfatul referitor la ceea ce îți spune sau Andrei, de exemplu? Tu crezi că, sau nu, lăsând la o parte pe agent, că nu prea ți-am spus, cum i-am spus și lui și doamnei agent, care, apropo, îmi cerea ea să o sărut, că nu mă deranjează dânsul, dar cel mai mult o să mă amuz, Jack, dragă, tu care stai cu pistolul în fața mea, nu crezi că mă impresionezi tu pe mine, atâta timp cât Andrei, da, în care noi toți de aici, plus ea, da, plus ea, trebuie să plece cu tine. Toți trebuie să plecăm, toți cei de aici trebuie să plecăm, da? În cealaltă parte a clădirii, da? Și o să vedem dacă merge sau nu merge Andrei cu tine, că văd că se cam gândește. Și dacă se gândește, înseamnă că nu prea vrea să plece cu tine, nu? Deci, ce o să mai zici după aia? O să plângi ca un copil. Maestre, hai să plângi ca un copilaș. Deci, oficial, tu poți să mă ameninți cât vrei. Dar hai să te văd. Pleci cu Andrei sau nu pleci cu Andrei? Că văd că el ezită plecarea. Când ai dat tu ordinul să plecăm toți. La drum. Să mergem acum către Marfia. Mergem către clădirea cealaltă. Haide, măi, șarlatani! Băi! Bă, tu nu vrei să pleci, mă? Bă, fii atent, mă! Andrei, nu fă figuri! Asta e de securitate, înțelegi odată? E de securitate națională! Așa, hai să mergem. Aici ar trebui să mergem. De aici. Aici este.
10 secunde, cam așa e, nu? Hai, bă. Mai ușor Bogdan și mai ușor Luis. Avem timp. Dar știu că i-am în toți, în tot acest timp. Așa că putea să ai surprize. De ce zic asta? Simt tu de aici. Intrați. Intru. Așa. Și închidem ușa. Salut! Haideți, băieți, intrați! Mulțumim foarte frumos! Apreciem! Bună ziua! Bună ziua! Mulțumim, domnule Jack. Mulțumim. Apreciem. Apreciem. Am ajuns. Suntem aici cu șef. Sigur. Vă ținem la curent. Vă ținem la curent. Hai, vă ținem la curent. Da. La revedere. Gata, am anunțat securitatea. Am anunțat Colin. Și mulțumim. Oi, borumbeilor! V-am mâncat limba pisică. Ați încurcat-o. Salut, mă, fietule! Te dai bine pe lângă dânsă, nu? Băi, Jackie, Chan, dă-te la o parte. Dă-te la o parte. Ia uite ce avem noi aici, măi, dragi colegi. O idilă între domnul Jack Dalvinski cu doamna. Foarte fain. Teribil de fain. Hai că uite, m-a apucat și mâncărimea de mustață în durerea mea. Și cu teatrul ăsta. Apropo, bună ziua, mă, și ție. Bună ziua și ție.
Bănuiesc că tu ești agentul. Nu face nicio problemă, domnule Jack. Mi-a părut foarte bine să vă ajut. Așa că hai să trecem la treabă în continuare. Șeful. Nu e așa, domnule? Oricum, vă mulțumesc pentru apreciere. Nu? Măi, ciufulicule. Uite care este problema asta. Să fii tu clar toată treaba asta, da? Noi am venit aici după doamna asta. După domnul ăsta în care am primit o alarmă de la agent. Și fiindcă domnul Bogdan se ocupă de securitate, imediat ce am primit mesajul, i-am înțeles. Am venit aici. Toată ședința este aici. A intrat, băieți. Nu vă sfiiți. Că se pare că o să stăm aici o perioadă. Înainte de asta, cred că ar fi necesar să știi și șefa organizației. Nu? Că dacă tot am apărut aici cu tot clanul și dânsa așteaptă să intre, ar fi ca să știe, nu? Zic și eu. Și dânsa trebuia să fie venit cu noi. Că n-ar fi interesant să știe idila dintre ăștia doi? Numai ce am vorbit. Jack. Domnul Jack. Numai ce am vorbit. Cu șefa. Și am informat-o. Dar dacă vrei, am să fac așa fel încât să o chemăm. Că așa cum ai spus. Toată mafia este aici. Așa că ar fi mai cazul să mai apelez o dată? Ia zi. O facem? Dragi colegi, ia priviți ce avem noi aici. Cred că ar fi foarte interesant. Încât să... Totuși, Andrei, am o nelămurire, Andrei. Tu, încearcă să vezi cine e dânsa după masca asta de FBI. Desigur, Jackie, desigur. Desigur, Jackie. Chiar mi-ar face plăcere să știu și eu cine este dânsa. Opa! Cine este dânsa? Uite, de emoție eram săcat. Chiar... Ia să vedem. Uite, chiar vreau să plec. Eu. Deci eu chiar vreau să plec. Dar înainte de a pleca... Deci înainte de a pleca... Am să-ți ascult sfatul. Jack. Am să-ți ascult sfatul. Așa că te rog frumos, Jackie, permite-mi să aflu. Ia să vedem noi cine ești tu, dragă agent.
Că pe lângă agent văd că mai avem unul. Pe lângă unul mai avem. Nu-i așa, maestre? Băi, Marfuțchi. Băi, Marfuțchi. Ia să te văd eu cine ești tu, mă. Că prea v-ați apropiat ca o dragoste de idilă cu vorba lui Jack. E foarte interesant, tati. Să știți că l-omor. L-omor. Dacă vă apropiați, vă mâncă. Eu o să mor. Stai calm. Vreau să un glonț în cap. Să nu vă apropiați. Vă mâncă. Idioții. Ce-ați crezut? Că sunt gândiți? Nu s-a crezut ceva din mintea mea. Să fie clar că vă spăr creierii dacă vă apropiați. Idioților. Vă spăr creierii. Trage! Trage! Și în caz că o să tragi și protestezi, ți se va trage un glonț în cap. Ție și lui Dalvinski. Că nu știi prin ce situație te pui. Așa că felicitări, drăguță. Felicitări. Uimitor. Splendid. Tragi. Chiar aș vrea să tragi. Și vezi tu după aia. În caz că nu știți, situația este destul de majoră. Și în caz că protestezi, toți cei de aici îți vor lua capul, ție și lui Dalvinski. Că noi așa de bine ne-am simțit în ședință, încât când a primit mesajul Bogdan, ne-ai forțat să ne mutăm în cocina asta. E un adevărat dezastru ai făcut. Nici măcar nu m-am gândit, măcar o clipă sau o secundă, referitor la maniera asta absolută în care te-ai băgat, J. Dalvinski, și tu, agent secret de securitate ce ești. Și așa că ar trebui să
venim aici și să ne mutăm. Adică să mutăm ședința. Măi, Genis, ai fi în stare să îmi omor fratele, nu e adevărat. Ai fi tu în stare de așa ceva, măi, Genis? Ai fi în stare să-mi omori fratele? Ia zi, mă. Am auzit eu cumva așa, am auzit eu bine? Am auzit eu bine? Deci nu e adevărat. Ai fi în stare tu să-mi omori fratele? Tu până acum n-ai omorât pe nimeni. Deci tu n-ai omorât pe nimeni până acum. Și tu vii acum să-mi spui mie că tu... Deci tu ai fi în stare să-mi omori fratele? Îmi zic, Genis. Spune. Hai. Bine, că am înțeles că până acum n-ai scos arma. Dar chiar ai fi în stare de așa ceva? Să-mi omori fratele? Măi, băiete, mă. Chiar vrei un glonț în cap, hă? Chiar vrei un glonț în cap? Chiar îți dorești așa de mult? Chiar îți dorești așa de mult? Un glonț în cap? Măi, băiatule. Măi, Vladimire. Ai început să ai curaj. Îmi place. Îmi place. În apărarea lui. Tremur. Nu mai pot. Vrei să mă... Tu chiar vrei. Cum văd eu, chiar vrei să îndrăznești. Așa că ia. Hai. Dă-te. Aștept răspuns. Hei! Ai de capul meu, mamă! Aoleu, mă, stai că mă strângi, mă! Măi, Genis! Frate meu, stai! Ui, de... Băieți, uite, bă! Uite, băi! Stai, ce vrei, mă, să mă dau, mă, mai încolo? Mamă! Bă, ești tâmpită, Genis! Ești tâmpită, zău! Ești tâmpită! Băi, de capul meu! Stai, frate meu! Stai că se rezolvă! Ma! Băi!
Mamă! Unde n-ai pa micăciulă? Hai, atenție, mă lovești, mă! Băi, frate, ai căzut peste mine, mă! Vezi că mă lovești cu picioarele, frate meu! Fincăla mea! Hai, mișcă! Dă-te-mi papucii mei! Acum ți-a sosit ceasul. Dalvinski. Mai ușor, cocoană. Mai ușor și tu, cocoană. Tu pe ce crezi? Că numai tu ai tupeul ăsta de a-l amenința pe el. Vă ameninți pe amândoi, nenorociților. Vă ameninți pe amândoi. Și tu și cocoana asta. Ai înțeles, mă? Băi, cucăiel. Ascultă bine ce spun. Așa stai acolo, mă. Îți dau un glonț în cap, mă. Îți dau un glonț în cap. Ție și mie. La amândoi. V-ați mirat, ha? V-ați mirat? Că pot îndrăzni chestia asta să fac. Îmi pasă de Vladimir acum, că a căzut. În partea mea. Calcă-i în picioare. Ia-ți picioarele, măta! Tu nu îndrăzni, Vladimir. Nu îndrăzni. Gata cu joaca. Idila asta se termină acum. Idila asta. Nu te mișcă! Că îți dau una, nu te mișcă, nesimțitule. Că cu tine am treabă, prostule. Și tu, madame, calmează-te. Ce, tu crezi că mă impresionezi tu pe mine cu arma și că l-ai aruncat pe Vladimir? Băi! Doamna Genis, habar n-aveți cine sunt eu. Și tu taci din gură, păcălule, că-ți frecună de nu te vezi. Ai înțeles? Îți dau una direct în glonț în cap. Ce credeți, mă, că mă impresionezi pe mine cu tâmpenii ăsta? Ia ziceți, mă. Credeți că mă impresionezi voi pe mine cu prostia asta? Nu, drăguțule. Nu. Iar tu, mai țărănule, taci, că îți dau un glonț în cap. Bă, taci, mă. Băi, taci, mă, nesimțitule. Taci. Că tu nu știi de ce sunt în stare. Nimeni nu știe și de ce sunt în stare, ați înțeles, mă? Băi, țărănilor. Aoleu, băi, stai! Aoleu! Haide, măi, frate, mă boțești! Și apropo, asta dacă mă ține în statică, deci în pana mea, mă, tu mă ții pe mine în static, bă, pe mine e Joey Dalvinski, băi. Gata. Tac din gură. Am înțeles, vrei să scapi. Ok. Vedeți, băi băieți? Vedeți?
V-a stricat ședința încât să vă cheme aici. Această doamnă. Stai, fă! Știu că mă ameninți. Știu că mă ameninți. Mă ameninți. Mă ameninți. Știu că mă ameninți. Dar îți nu uita. Băi, parapută. O să te găuresc și eu în cap. În schimb, nu puteți să mă omorâți, măi. Nici tu, Genis, nici tu, domnișorică. Nici tu, domnișorică. Băi, ascultați bine ce vă spun. Ascultați bine ce vă spun, da? Ascultați bine ce vă spun. Nu te gândi cu tu că mie mi-e frică. Mă, mie nu mi-e frică de tine. Dar fi să mă ameninți tu pe mine. Dar ce-ar fi să spun eu un secret? Ia adu-ți aminte, Genis, de aeroport. Aeroportul del... Că eu n-aș ezita să trag. Nici în asta, nici în tine, niciunul dintre voi. Cu excepția lui Vladimir. Felul. Și mi se pare mie sau... Ce vrei tu, de fapt, să insinuezi? Domnule Jack Dalvinski, că nu cred că ai vrea să încasezi vreo 2 gloanțe dacă insisti tu prea mult cu prostioare, da? Ce vrei, de fapt, să insinuezi? Că Joy e legat cu frate tu, cu excepția lui frate tu. Ce vrei, de fapt, să insinuezi? Și de ce faci tu teatrul acesta? Ia zi. De ce faci tu acest teatru? De ce? Bună întrebare. Bună întrebare. Tu crezi că m-ai impresionat tu pe mine, măi, domnișorică? Cu masca după ceafă? Că mă îmbruschezi tu pe mine, băi, cârpă. Dar uite, ia am să încerc să las arma frumos. Da? Am lăsat arma. Pentru că o să vreau să am o discuție frumoasă. Mai ales că este foarte interesant discuția dintre mine și frățiorul meu. Nu e așa? Puișor? Înainte de toate, să-ți răspund, frățioare, trebuie întâi să-mi ridic. Și da, nu vă uitați voi, proștilor, că fratele meu are dreptate. Și tu, secretaristo, dar ce pușca mea ești? Tu nu te gândi că mă impresionezi tu pe mine. Are dreptate Jack Dalvinski. Are dreptate Jack Dalvinski. Să știți că are dreptate.
Știe el ce știe vis-a-vis de faptul că noi doi avem ce să discutăm. Frățioare, permite-mi și ajută-mă, te rog frumos. Ajută-mă, te rog frumos, să mă ridic. Aoleu, mama mea. De aceea vreau să înțelegeți în felul următor, papagalilor. Faptul că să înțelegeți unul la mână. Faptul că m-ați răsturnat pe mine, și aici mă refer la tine, Genis, la tine mă refer. Faptul că m-ai făcut pe mine într-un hal fără de hal, ar fi bine toți, ați fi bine toți, deci la toți mă refer, să-l ascultați pe fratele meu. Că da, ce a spus el are dreptate. Eu cu el avem multe să vă spunem. Dar pentru că el este mai mare față de mine, cu 2 ani mai mare, am să las pe el să vă spună ce are de zis. Și ascultați bine, că dacă nu ascultă nici unul, găură în cap fiecăruia. Ne-am înțeles? Că tu crezi că m-ai impresionat pe mine, măi, Genis, că m-ai aruncat pe jos? Nu. Ascultăm, frate. Ascultăm, fratele. Pe urmă discutăm noi, chizând socotelile de ceea ce ai făcut. Frățioare, dă-i drum. Clădirea din care acum suntem, din partea cealaltă al străzii, din cealaltă parte a străzii, rezultă că sunt onorat să vă spun, pentru că mi-a făcut curaj, chiar dacă asta stă cu pistolul în tâmpla mea, am onoarea să spun că clădirea cu proprietate deține frații Grigorescu. Ce spuneți de asta? Frații Grigorescu. Și nu cred că ei crede că frații Grigorescu deține proprietatea acestei clădiri. Da. Da. În care tu nu ai acțiuni, puișor. Nu ai acțiuni. Nu să-ți mai zic, mă. Nu să-ți mai zic. N-aș părea, cred. Unde te miști, măi, coțofane? Crezi că mă impresionează, frate, tu cu ideile lui de lider al organizației, deși eu habar n-am deocamdată, că doamna Genis nu mi-a confirmat ce se întâmplă cu exactitate aici. Dar nici că nu mă interesează. Ideea este, ai grijă, Jack Dalvinski, să nu faci vreo tâmpenie, că nu cred că ai vrea să încasezi și un glonț de la mine. În afară de lui domnul Genis, doamna Genis și acestei doamne care nu știm numele, a doamnei agent. Deci vreo 3 gloanțe, cred că după 3 gloanțe, cred că o să fie chiar mort. Chiar mort.
Și cred că n-ai vrea, nu-i așa? Așa că ai grijă. Hai. Ia stă, mă, lasă-mă în pace, mă, cu armata împuțitule. Știu că o aper, știu. Lasă-mă. Dă-te mai încolo, dă-te mai încolo. Ia, dă-te mai încolo. Hai. Fă pași în durerile mele. Adică asta mă amenință cu pistolul? Întâmplă și tu te bași peste mine, mă? Lasă-mi să-mi termin fraza în care vreau să-ți spun clar, Janice, că tu nu ai acțiuni. Așa că folosește-ți mintea pentru prima dată în viața ta. Scârboșenia, dracu. Ai înțeles, mă? Băi, țăranco. Și tu încetează să mă ameninți tu pe mine, băi, agent secret. Acum că am luat eu loc, este că vreau eu. Ai înțeles, mă? Vreau eu și tu, lasă-mi cu arma de agent secret. Refuz să cred că tu, Jack, dar vezi că cu Vladimir să fiți frați Grigorescu. Patetic. Nu cred că tu și el sunteți frați. Vai, Janice. Tu habar n-ai că noi deținem și acest clan. Habar n-ai de nimic, măi, Janice. Treaba ta dacă nu vrei tu să crezi. Dacă nu vrei să crezi asta, Janice. Ideea este în felul următor. Noi deținem tot. Chiar absolut tot deținem. Noi deținem și acest clan. Și așa că nu cred că ar mai fi eu nu cred că ar mai avea rost. Nu cred că ar avea rost să e așa. Mai uite care treaba. Eu zic că nu are rost. Nu are rost. Zic și eu, nu are rost să mai ții această ședință. Nu e așa, Joy? Frățioare? Că dacă tot am dezvăluit cine suntem? E treaba dânsei. Până la urmă. E treaba dânsei dacă totuși nu dorește să știe că noi suntem frați. Frați. Da. Așa e. Așa că ar fi cazul să lași și tu arma aia. Hai.
Că uite cum îmi tremură mie degetul. Că abia aștept să trag pe trăgaci. Dar pentru că suntem în ședință și ne simțim așa de bine, aș prefera să nu. Aș prefera să nu. Ba mai mult, ba din contră. Ba din contră. Mă simt așa de bine. Mă simt așa de perfect și de bine încât prefer să fac o discuție foarte interesantă, așa că hai. Ia. Ascultați aici. În timp ce suntem prizonieri pe aici, inclusiv eu, Joey Delavinsky, sunt prizonier, prefer să mă destind foarte bine. Cu arma pe masă. Cu arma pe masă. Aici, lângă mine. Și așa că ascultă-mă bine ce spun, drăguța mea Genis, că fratele meu are dreptate. Are dreptate. Gata cu distracția, că hai, până acum ne-am distrat. Asta tot vrea să-mi tragă mie un glonț în cap. Uite așa. Vrea să trag asta. Pam, pam, pam. Cu glonțul în cap. Așa că ia. Mai bine nu. Să ne relaxăm, eu zic, nu? Să ne simțim bine. Deocamdată nu o să pun muzică pentru că vorbim. Avem o discuție cam aprinsă. Deși, dacă stau bine să mă gândesc, mai avem 2 invitați. 2 neinvitați, scuză-mă, să mă corectez. Avem 2 invitați nepoftiți. Nepoftiți. Și aceiași neinvitați este ăsta care este de fapt tipa asta care stă cu pistolul în fața mea. Vrei să facem și un selfie, drăguță? Dacă tot mai blocat să te sărut? Da, bănuiam eu că nu vrei. Și mai avem încă un invitat pe lângă dânsa, mai este unul. Acest agent secret, care are și o mănușă foarte interesantă. Așa că pe ăștia 2 eu nu știu de ce tot ei tras, că ei n-are treabă cu ședința asta noastră. Dar așa e, fratele meu. Jocul lui Genis, regulile jocului s-au schimbat. Iată. S-au schimbat regulile jocului. Ai înțeles? Deci, regulile jocului s-au schimbat. Gata cu distracția. Gata cu distracția, s-au schimbat regulile jocului. Este momentul ca să trecem la... E momentul sustentat încât am avut grijă să vin ședința asta, da? Nu uita că tu
Nu trebuie să vii tu să mă ameninți pe mine, Joy Delvinsky, cu marioneta asta care se crede agentă secretă. Dacă te crezi agentă secretă, de ce nu iei și pe ăsta mafiot italiano cu mâna neagră. Că eu așa îi prefer să-i spun. Mână neagră. Așa că te rog frumos, Genis, atâta timp cât am avut eu grijă să vin ședința asta, nu mai încerca tu să te faci că plouă și că ninge și că plouă. Că pui pe paraputa asta să mă amenințe. Mai vine un papuțoi ăsta negru cu mâna lui neagră să-mi vină să mă... Maimuțoiul ăsta să mă găurească cu banana lui de pistolar. Și așa că te rog frumos, scutește-mă. Scutește-mă de detalii. Că eu am avut grijă de să vin în ședința asta, da? Și nu prea cred eu că ai vrea să primești un glonț în cap. Nu? Puișor. Așa mă gândeam și eu. Interesant. Bravo. Excelente interpretare. Dar în schimb scapă un mic detaliu. Vreau să fiți atenți la ce am să vă spun. Vă scapă un mic amănunt, foarte interesant, toată această nebunie, la cum ai interpretat toată această scenă, Jack Delvinsky. Așa că să continui ceea ce am vrut să-ți spun. Și anume, Joy Delvinsky. Problema este că în toată această ședință vă scap mici detalii. Dar place, în schimb, ceea ce ai făcut până acum. Așa că ce să zic? Felicitări! Aha, așa că, doamna Genis, va să zică că ne privește pe noi toți. Și ce nume îmi scapă mie? Sau ne scapă tuturor? Care e problema? Cine scapă nouă aceste mici detalii? Doamna care sunteți și misterioasă, și pasager, și doamna Raluca, și doamna Bobiță, și toate poreclele din lume. Că mă surprinde, doamna Genis, toată această discuție. Sunteți foarte prins în toată situația asta. Încât să spuneți toată discuția asta. Detaliu cu detaliu. Toată chestia asta.
toate aceste amănunte. Nu? Toate aceste amănunte. Dalvinski. Chiar mă surprinde, doamna Dalvinski. Ce spuneți dumneavoastră? Ceea ce spuneți dumneavoastră, doamna Dalvinski, trebuie să ne privească chiar pe toți, nu? Chiar pe toți trebuie să ne privească. Detaliu cu detaliu, nu? Și faptul că am aflat niște amănunte despre domnul Dalvinski și despre domnul Vladimir și domnul Dalvinski. Dar cel mai mult mă surprinde faptul că clădirea aparține acestor frați Grigorescu. Deci, ca concluzie, să înțeleg că trebuie să ne privească pe toți. Trebuie să ne privească pe toți. Acest lucru nu e așa? Doamna Dalvinski. Sper că nu de super că spun Dalvinski, doamna Dalvinski. Că uite, eu așa de relaxat sunt, încât spăl vase. După cum vezi. Deci mă jănesc. Când spăl vase, nu? Așa că, în toată discuția asta pe care tot am auzit-o, aș vrea să înțeleg pe ceva asta. Aș vrea și eu să înțeleg ceva. Toată chestia asta să înțeleg că ne privește pe toți. Foarte interesant. Dar dacă ne privește pe toți, ce ar însemna ce s-a spus Jack Dalvinski în legătură cu clădirea, aeroportul Denverley și toate astea? Ne poți explica, doamna Janice, dacă tot ne privește pe toți, aceste mici amănunte care tu spui că ne scapă? Că dacă tot zici tu că ne scapă, ar trebui atunci să ne punem straile de deținuți și la pârnaie cu toți, nu? Doamna Dalvinski? Jack, vă privește pe toți. Vă privește pe toți. Pentru că ședința asta
este, cum să vă spun, este protejată pe ceea ce ați văzut până acum cu agenții. Este protejată de sora mea, care a trimis și acest agent, care este tot o femeie. Dar ca să înțelegeți mai clar și mai bine, este că este protejată această ședință. Foarte bine. Că tocmai de aceea ne-am cam schimbat prioritățile. Faptul că am plecat din aeroport, mutându-ne aici, în partea aceasta, altă a străzii, din centrul aeroportului Beverly, am să vă anunț că este o ședință protejată. Și pentru că este protejată, acest agent este tot o femeie. A trimis-o sora mea. Știți? Mi-ar plăcea să aflu adevărul. Nemernicilor. Am luat și tăceți toți, a? Iar tu, Janice? Chiar așa? De unde până unde toți? Chiar așa? Chiar așa? Chiar îmi doresc asta. Ține cont. Mi-ar plăcea mult să știu care dintre voi care dintre voi știe pe sora mamei? Că văd că ați luat și ați tăcut toți. Ia zi. Ce-ați tăcut așa voi toți, hă? Ziceți, mă. Ce-ați tăcut voi toți așa? Că chiar mă apucă nervii, mă. Chiar mă apucă nervii, mă. Ziceți, mă, tâmpiților. Care dintre voi credeți că o cunoaște pe sora mamei mele, mă? Că, din câte am observat, singura persoană care a îndrăznit să vorbească este Janice. De unde ați tras voi concluzii, mai ales tu, domnul Jackie? De unde știți voi ca de sora mamei și toate astea mănunte? Inclusiv tu, Jack Delvinski. Că chiar mă enervați. Hai, vorbiți odată. Vorbiți odată că mă apucă nervii. Serios că mă apucă nervii. Puh! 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 De asta ați tăcut voi așa de prietenoși. Ia? De asta. Băi, marmutule. Ascultă bine ce-ți spun.
Să nu cumva să îndrăzniți. Care dintre voi poate să-mi spun adevărul? Boilor! Sunteți niște boi! Papagalilor! Niște proști! Să atenți! Fiți foarte atenți la ceea ce am să vă spun. Nu credeți că o să scăpați așa de ușor, domnule. Nu scăpați voi așa de ușor, domnule Dalvinski. Nu. Nu, Dalvinski. Poftim? Dacă vrei ca să-mi retrag arma, nu? Sunteți sigur, doamna Dalvinski? Sunteți sigur de așa ceva? Pe bune? Doamna Dalvinski. Nu cred că Joy Dalvinski ăsta ar merita să mai trăiască. Bine, am să-mi retrag karma. Sunteți foarte norocos, domnul Dalvinski, că mi-a cerut doamna Dalvinski să-mi retrag karma. Mă surprinde. Mă surprinde gestul tău. Faptul că ți-ai dorit să iei această, cum să spun eu, să iei parte la această ședință, domnul agent. Da, și îți mulțumesc. Faptul că faci onoarea Renate. Faptul că mi-ai ascultat ordinea de a ieși de a-ți retrage arma din fața lui Joy Dalvinski. Sunt profund de și uite, am să încerc și eu să-mi retrag arma de la el. Din moment ce tu, domnul agent, ți-ai retras arma Joy Dalvinski. Ai noroc că m-am retras și eu arma. Îmi retrag arma.
Că ce, sunteți foarte surprinși că ne-am retras arma de la el, nu? Din fața lui. Joy Delvinsky. Joy Delvinsky. Apreciez. Apreciez faptul că nu m-ai împușcat faptul. Dar vino încoace să spun ceva. Și bagă bine la cap ce am să spun. Chiar dacă noi suntem în afara clădirii, în cealaltă parte. Ascultă bine ce spun. Vino încoace, eu știu cine ești. Dar îmi face griji că îți spun, nu spun la nimeni faptul că te cunosc. Ține cont de asta. Și fă plăcerea să-mi dai arma. Așa, foarte bine. Mulțumesc frumos. Și ține cont. Tu că ai făcut gestul ăsta de-am dat arma lui Joy Delvinsky. Joy Delvinsky nu-ți spune și nu-ți spune la nimeni faptul că te cunosc și că te cunoaște. Înțeles? Mi vida. Așa că nu-ți face griji că n-am să spun la nimeni. Liniște totală. Bună ziua! Cine mai e și ăsta?
frumos să opriți totul. Hai. Hai. Opriți totul. În numele legii, opriți aeroportul. Operațiunea aeroportul. Hai. Adică fix acum aici, ce se referă aici la ședință, stop, nimic, nu o să mai faci. Hai. Iar în acest moment. S-a înțeles? Mămăiță. Stop, stop, stop. Hai. Chiar acum, hai. Haide. Hai. Opriți operațiunea de... Hai. Faceți-l loc. Știu, o să vă gândiți cine sunt eu. Sunt Stelian Anderson. Și, în numele legii, vă spun clar, opriți operațiunea. Opriți operațiunea Delta. Sau cum se numește. Stați așa. Operațiunea aeroportul. Opriți în acest moment. Iar tu, Rareș, ce ai aflat? Ia zi tu. Ce ai aflat? Vis-a-vis de... Vis-a-vis de operațiunea Delta. Da, mă, mi-amintesc de tine. Acum, mi-amintesc. Tu ești fost profesor care m-a îndrumat către poliție. Adică ești superiorul meu. Polițistul Anderson. Stelian Anderson. Îmi pare bine să te văd, domnule Anderson. Dar se pare că ăștia sunt cam muți. Bineînțeles că m-am făcut și eu că sunt mut, domnule Anderson, din cauza ca să nu dezvălui faptul că vă cunosc. Dar dacă doresc compatrioții ăștia din clanul Vipera să se că văd că se gândesc dacă te cunosc, nu te cunosc, dar eu te cunosc încă de când eram noi colegi. Așa că, ce să zic, domnule comisar? Îmi pare bine, domnule major, să vă văd. Că de la comisar către major e o distanță lungă. Știu că îl cunoașteți și pe colegul meu, comisarul Crițulescu, care, bineînțeles, a ocupat funcția dumneavoastră după ce ați trecut la major. Și ca să vă răspund la întrebare, bineînțeles, vis-a-vis de cum să spun eu, de întrebarea dumneavoastră, ce știu eu de operațiunea Delta? Operațiunea Delta este legată de acest clan, domnule major. De acest clan Vipera. Și vă anunț că este și cu doamna aceea, agent, care cred că dumneavoastră ați trimis, nu așa? Iar legat de operațiunea Delta, e în desfășurare.
Da, știu că am pomenit de 2 ori operațiunea Delta pentru că o să ne ocupăm și de operațiunea Delta. La momentul potrivit, încă nu e momentul. Dar eu vreau doar atâta să vă spun. Hai. Spuneți acum. Care este? Rareș, tu, Rareșică. Spune clar. Care este operațiunea Delta? Care este operațiunea Delta? Haide odată. Operațiunea Delta vis-a-vis de aeroportul Danverley. Clădirea Delta. În caz că nu ați înțeles, eu am aflat cum se numește clanul acesta. Clanul Vipera Delta. Sau Delta Vipera. Ceva de genul acesta. Da. Așa că spune-mi tu mie, care este soluția? Care este soluția, Rareș? Care este soluția, Rareș? Domnul Major Stelian Anderson, calmați-vă, ce vă prindeți așa? Ideea este că da, soluție, am înțeles, vreți soluție. Măi, soluția este simplă, domnul Anderson. Referitor la ce ați întrebat, soluția este în mâna dumneavoastră. Pentru că oricum știți totul, absolut totul. Noi, adică eu și colegul meu plus băieții mei, că am avut și niște băieți, da? Am organizat absolut tot ce trebuie să organizăm vis-a-vis de operațiunea Delta Clanul Vipera. Pentru că trebuie să înțelegeți, domnule Major, că nimeni de aici habar n-are cine sunteți dumneavoastră. Doar eu și colegul meu, cum v-am spus, Crițulescu, comisarul. Știe. De aceea, aveți mâna liberă să preluați comanda. Chiar dacă știți totul. Din acest punct de vedere, legat de soluție, soluția este în mâna dumneavoastră. Și mai vreau să știu și starea clanului. Hai! Doresc să știu starea clanului imediat acum. Acum vreau să știu starea clanului meu. Starea clanului în acest moment, care este? Hai, spuneți voi toți. Că văd că sunteți foarte întinși aici. Nici muzică nu se mai aude. Bună ziua, domnul Anderson. Are dreptate colegul meu Rareș vis-a-vis de faptul că vă cunosc. Și îmi pare bine să vă revăd. De asemenea, îmi pare bine că ați venit, în ciuda faptului că ăștia habar nu au. Operațiunea Delta, da, la care ați făcut dumneavoastră referire, este simplă. La ora actuală, după cum vedeți, situația cum o vedeți acum este în funcție de cum ați ordonat dumneavoastră, în schimb, fără ca ăștia să bănuiască că dumneavoastră știți tot. Iar legat de ce ați pus întrebarea, am să fac eu onoarea de a vă răspunde la întrebare.
și anume faptul că domnul Rareș v-a spus ce a știut este că are dreptate într-o anumită privință. Și anume că știți tot. Absolut tot. Doar că eu vă informez cu mici detalii la ceea ce ne-ați ordonat dumneavoastră ca eu și colegii respectivi ai noștri și eu cu colegul meu Rareș să inspectăm. Și uitați aici detaliile. La ora actuală, Cassandra este șefa organizației dat de ordinul dumneavoastră, ca ea să fie șefa organizației. Dar dacă binevoiți dumneavoastră să dezvăluiți identitatea adevărată acestui clan, n-aveți decât. Dar țineți cont de un lucru, domnul Stelian, că noi am tăcut din gură. N-am spus absolut nimic până acum. Absolut nimic. Absolut nimic. De aceea, dumneavoastră ordonați acum aici. Dumneavoastră ordonați aici. Acum. De aceea, spuneți acum. Eu cam atât vreau să vă spun că dumneavoastră ordonați. Nu aveți decât să ordonați. În schimb, trebuie să înțelegeți așa, domnul Anderson, că toți ăștia de aici habar nu are. Cine sunteți dumneavoastră și cu ce scop ați venit? Dar da, operațiunea Delta și legat de acest clan este așa cum ați dorit dumneavoastră. Dumneavoastră aveți cuvântul. A mers totul așa cum ați plănuit. În special, clădirea Delta de pe aeroportul Denverly, unde vă pot spune cu exactitate că eu și colegul meu Rareș l-am interogat pe nimeni altul decât pe asta, pe cum îi zice, pe domnul Jack Dalvinski. Care este operațiunea Delta? De la aeroportul Denverly. Clădirea Delta Vipera. Apropo. Joey Dalvinski. Tu să nu cumva să te agăți de mama mea, înțeles? Să o lași în pace pe mama mea. Să o lași în pace pe mama mea. Că altfel îți spăr creierii. Ne-am înțeles, măi? Puișor. Că altfel îți zbor creierii. Și nu prea cred că ai vrea tu să îți zbor creierii. Marfutichi. Că dacă îți zboară păsărica din cuib, îți zbor eu creierii, înțeles, mă? Băi, înțeles, mă? Și e valabil pentru voi toți. De mama mea să nu vă agățați. Nu, domnule, nu. Vă înțelegem. Domnul agent. Nu agent sunt eu, scuze. De emoție m-am emoționat. Bună ziua, domnul polițai. Domnul inspector Stelian Anderson. Îmi pare bine să vă văd. Situația este sub control, domnul Stelian Anderson. Problema este... Care este problema, domnul Anderson? Problema este că i-am ținut sub control până să veniți dumneavoastră, deși s-au mirat toți
domnule Anderson. S-au mirat chiar toți de apariția mea. Și cred că după ce v-a văzut pe dumneavoastră, au muțit cu toții. Că după cum vezi, sunt uimiți ca și cum ar fi văzut pe Baba Cloanța cu torba plină de sarmale. Că așa că este sărbătorile pe stil vechi. Că apropo, mai e puțin și o să vină Revelion. Suntem pe 30 de și merg pe stil vechi. Nu? Așa că, ce să zicem? Sărbători fericiți! Sărbători fericite! Da. Deci îmi pare bine, domnul, că ați venit. Uitați care este problema acum. În acest moment în care dumneavoastră ați venit, eu am să iau o mică pauză. Vreau să menționez următorul lucru, domnul Anderson. Mama dumneavoastră este ok. Faptul că mătușa dumneavoastră ține sub control, abia a reușit să țină sub control toată situația, să nu se afle locația în care stă dânsa. Chiar dacă, menționez încă o dată, și aici este vis-a-vis de voi, tântălăilor. Adică tu, Jack, tu, Bogdane, tu, Andrei și toți ăștia care faceți voi grup, țineți cont de un singur lucru. Inclusiv tu, domnișoara Cassandra Georgescu Dalvinski. Că ideea este în felul următor, doamna Grigorescu, Cassandra. Aici de față, domnul Anderson dorește să știe toată situația și așa că ar fi bine să-i spui, să nu dureze prea mult. Și o să las pe dânsul să vă mai dăm noi ordine. Până atunci, eu mă retrag și fiți fără grijă, domnul Anderson, că mama dumneavoastră este ok. Nu o să se afle unde este mai exactă. Până atunci, fiți sigur că eu, agentul, o să țin și eu sub control toată situația. Dacă îmi permiteți, eu mă retrag. O seară plăcută. Așa. Dați că primesc un mesaj. Așa că încerci. Am greșit. Văd că primesc un mesaj. Nu văd nicio mișcare. Apropie-te. Apropie-te. Să nu faci vreo mișcare. Că nu cred că ai vrea un glonț în clar. Că nu mă doare mâna. Să-ți trag. După cum văd, te-ai distins foarte bine. Ai dispozitive. Ce încerci tu de fapt să faci? Tu încerci cumva să scapi, nu? Nu. Sub nicio formă. Atâta timp cât sunt eu aici, toți sunteți în pericol. Inclusiv
Vladimir. Și de tine. De fapt, știi ce? De fapt, cred că de toți. În orice moment trebuie să primesc SMS de la domnul polițai. Că tu ce crezi, comisare? Ești tu singurul de aici? Cu colegul tău Rareș? Scuză-mă că ți iau vorba din gură, domnul Rareș, dar nu sunteți singurii poliței de aici. Dar, bineînțeles, faceți parte din breasla dânsul. În orice clipă și în orice moment, eu trebuie să primesc SMS. Da, ați auzit bine. Pick up the phone, it's urgent. The baby's coming, the baby. Iată că primesc SMS. Stai că asta e telefonul meu. Telefonul meu. Uite. Nici o mișcare, fraților, nici o mișcare. Opa, avem un SMS. Ia să vedem, mă. Ia și zice. Domnul agent, adică eu, aveți grijă de dânsa. Și aveți mare grijă că de dânsa și fii atent și ai grijă de ședința aceasta, te rog frumos, că am să vin imediat. Ai înțeles? Uite că asta e clar. S-a înțeles? Deci am să vină. Trebuie să așteptăm. Zece secunde până așa. Fii atent când se vine încoace cu toată mafia. Ai grijă. Acolo, domnul agent. Aveți grijă. Că situația nu e chiar așa cum credeți voi. Ai grijă.
acolo, băieți? Eu sunt domnul Stelian Anderson. Iar am venit cu băieții mei să facem curățenie. Să rămânele, domniță. Și să rămânele, doamnă, tot respectul. Imediat ce am primit mesajul, am venit cu echipa. Care, bineînțeles, i-am lăsat la ușă. Pentru orice eventualitate i-am lăsat la ușă. Bună ziua, domnul agent. În acest moment eu vreau să opriți operațiunea. Asta. Ședința asta. Da? Eu am venit cu băieții mei. Și nu cred că ați dori să aveți destule probleme în care să se termine prost totul, nu? Am uitat să menționez ceva. Eu. Și scuzele mele. Doamna de acolo este o persoană foarte importantă pentru mine. Și țineți cont că această persoană importantă pentru mine, dacă îndrăznește careva dintre voi să o supere, va fi foarte nasol. Va fi foarte nasol. Dar sper că nu ajungem până acolo. Să nu ajungem până acolo. Eu cam atâta sper. Să nu ajungem până acolo. Sunt polițist. Și faptul că sunt polițist, îi cunosc pe agent Rareș și agent Rareș, care mi este și coleg, și, bineînțeles, comisarul Crițulescu. Dar pentru că vreau să înțelegeți așa, domnilor, faptul că o să mă apropii puțin, sper că nu te deranjez, domnul Dalvinski, dar îți spune în felul următor. Ancheta e în desfășurare. Ce anume este în desfășurare? Bănuiesc că o să întrebați. Agenții mei sunt în clădire. Agenții mei sunt în clădire. Chiar i-am lăsat câțiva și în scară. Deci, domnul Dalvinski, dacă îndrăzniți să ieșiți, sunteți forțat să vă întoarceți de unde vă e locul. Adică în incintă aici. Doar că eu sunt o persoană puțin... vedeți voi? Voi nu mă cunoașteți pe mine. Deci voi nu mă cunoașteți pe mine. Eu sunt nimeni altul decât o onorabilă domn care îndeplinește ordinele unei doamne aici de față. Știu, poate o să vă vină întrebarea cine este dânsa, ce legătură am eu cu dânsa. Asta depinde doar de persoana respectivă. Și bănuiesc că mă întrebați cum de nu am armă la mine. Nu mi este greu să vi-l arăt. Vă spun. Nu mi se pare greu să vă arăt. Așa că, mă scuzați, dă-te la o parte, comisare. Gata, șef. Poftim. Treci. Scuză-mă că-ți pun piedică. Chiar am să mă împiedic de tine. Cum v-am spus, am să vă arăt că nu mi este jenă. Și anume, uitați,
Am și armă. Am și armă, vedeți? Am și armă. Ba mai mult. Ba mai mult. Chiar intenționez să-ți bag gaura în cap. O gaură de glonț. În caz că tu te pui cu băieții mei. Domnul Stelian. Scuze. De emoție m-am emoționat pomenindu-mi numele. Tu. De 3 ori tu. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet Cause I next don't to give me. a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.